Salutare lumea și suntem în al doilea episod. Pentru că s-a închis filmarea când eu nici nu prea m-am așteptat. Bun. Ce s-a închis? Da, și după am deschis-o iar acum. Am apucat să zic. Băi, dacă mi-a picat așa pe Sirius. Tare împotriva stimulărilor 15, tare împotriva animalelor 15, dexteritate 20, șansă de blocare 20, vitalitate 20, maxim până 2000 și putere 10. Ești oar? Da. Putere, dacă pica putere, mai mult era bine. Deci trebuie Uite, să picem cică. putere, deci că trebuie să-mi pice putere cât mai mult, nu? Putere foarte mult. Pentru oar, puterea e cea mai bună. Aia caut, putere multă, putere... Deci fii atent, deci dexteritate 15, putere 30, șanse de atribuire 20, viteza farmacului plus 15, maxim perme 2000 și putere 10. Perfect. Mi-ai pui niște pietre. Are deja piatră, are acvartică fatală plus 9, piatra de întoarcere și ce să pun pe ea? Care piatră? 9, mă! Ce? Plus 9 ai zis? Da. Pietre plus 9. Da, mă! De unde le-ai luat? Le-am primit pe Sirius. Pietre, mă! Da, pietre, le-am primit pe Sirius. Ia să văd să-mi arăți tu. Pietre plus 9. Pietre pe 9. Tu știi cât costă o piatră plus 9? Păi și atunci de ce mi le mai dat? Pietrele plus 9 costă mai mult ca evantaiul meu. Una. Ce drăcie face asta? Să văd dacă e adevărată faza, ce cred eu. Te uiți pe videoclip. Ce? Să zic că toată lumea că e plus 9 piatra. Ce? Ia, ce minte. Ce minte. Piatra acvatică fatală plus 9. Nu, stai. Stai unde ești, să-mi arăți și mie. Vino la lângă mag general mijloc. Nu, de ce am schimbat eu bonusul? Îs aici, hai. Unde Te văd, uite, hai, sunt în fața ta, mă vezi? În sus spate. Ah. Nu arată în piatră plus 9 să fie. Da. Ăsta e Siriusul la mine? Da. Mi-l împrumuți un pic înapoi. Nu. De fapt, îți arăt ceva. Ce? Îți arăt armura mea de cei mai tare ca ta. Care are pietre full 10. Ultima evoluare a pietrelor. Dacă nu-ți mai arată plusul. Știu, am și eu una plus 10. Piatra acvatică rândă. Dar uite-te pe armura mea. Hai să arătăm și la cameră toate itemele mele. Oh, să vezi ce nebunesc ăștia. Hai, începem? Nu începe. O luăm așa. Și gândiți-vă că am scut de 61, n-am altceva. Stați că vi-l arăt și pe ăla. Și uitați, acesta vreau să fie scutul meu, normal. Ăsta e plus 5, dar o să-l fac eu. Să-mi zici când ai gata de... Las pe oameni să se uite ca lumea. O să ai de... Deci, trebuie să stau vreo 5 minute, nu? Da. Numai bine beau apă. Uite, bă, colier dragon. Să ziceți că... Ziceți-mi că joacă bine. Deci, No, haideți. iteme de... E un fel de mod. cercei de dragon! 7000! Numai cum ai văzut. Din apa nu Ia să din cercei ce ai tu, mă. Din apa nu se evoluează aia. Din aia de 5-4. O, am pereche. Cel puțin așa cred. Dă-i cu apă aia de 5-4. Dar trebuie plus 9. Trebuie să fie. Stai să văd scutul meu de... Trebuie să fie plus 9, mă, copile. Nu înțelegi. Stai să încerc să fac asta. Să văd se mai evoluează scutul meu. De 61. Dacă s-ar evolua, n-ar fi rău. Da, se evoluează în scut de 81. 3 perle din fiecare. De unde fac eu roze așa ceva? Stai, mă, fac anunț, cumpăr 3 perle albastre.
ăsta, atunci vreau să-mi pice putere dacă se poate. Nu cred că se poate oricum. Merge, bă! Mai bine eu, băi, mai bine eu pe ăștia plus 6 decât pe ai tăi, nu? Că-s mai bun. Care plus 6? Ăia care mi-ai dat tu. Papuși, plus 6. Tu când te-ai uitat atunci când ai zis cât costă o licoare albastră, te-ai uitat la shop-ul ăsta, nu? Da, O cumpăr? n-ai putut. Du-te mă, după aia ăla zice că uite prostul, nu? Mă vezi tu așa prost? Le-aș arăta și la cameră câți bani am, dar n-am cum, cred. Ba da, dacă oricum ți dau înapoi, dacă nu... Nu, Dacă lasă. și mici, dacă tot e așa de bun mari, hai să arătăm la cameră, dă măcar 200 caca. Lasă, uite, o să fac eu un videoclip cu banii, acum îl încep și îl pui și pe ăsta, asta o să fie prelungirea. Bun. Da? De 5 minute. Ce? De 5 minute îl faci. De cât, mă? De 5 secunde. 5 secunde? Uite, stai, bodycam, unde e bodycam-ul? Aici, mă uit la chestiile Pe astea. lunară am piatră acvatică antiluar plus 10. Dăm pe bodycam, frumușel. Nu o să fac videoclipul chiar de 5 secunde, o să-l fac cam de 15, se apucă să-l vede. Sau puneți, vă blocați voi, faceți voi cumva. Uitați, stați să-l fac să-l măresc să fie pe tot ecranul, așa. Uitați-vă, am început cu videoclipul. Nu, vedeți banii, toți. Să nu zic asta că trișez. Banii, perle. Și o să arăt itemele mai bine la cameră, la cum le arată. Am lag, știu că am lag. Că trebuie să fac Windows 7. Nu, ați văzut banii? O prin video. Hai să dau videoclipul. Dă-l pe YouTube. Cică pe YouTube. Gică dă pe YouTube. Stai să văd, merge? Unde e? Băi! Băi, Aici? de ce nu merge să fac plus mai? De ce nu merge să fac piatră acvatică plus 10? Cum o fac plus 10, bă? Nu știu. Eu așa mi le-o dat, mă, nu înțelegi, că am dat iteme pe Night Fury. De ce? Am dat numai 5 iteme pe Night Fury, un clopot, Băi! un clopot, o armură și încă un clopot, atât am dat pe Night Fury pentru aștia. Și eu mai am încă un inventar. Ți-am dat videoclipul. Te uiți la el. Mai la tine mai e videoclipul? Da. Ce fain mi s-a Bă, blocat. auzi, bă, deci eu am piatră acvatică grabă plus 9 și nu merge să pun pe armură. De ce? Nu știu. De astea. Nu mi-a arătat nimic în negociere, că ies un pic, schimb un pic caracterul, că am un pic de lag, un pic mai mult. Un pic de la mult. Un pic așa, un pic, că îi văd pe toți în pixel merg. Un pic înseamnă... Uite, eu m-am deconectat încă și încă îi mai văd că merg. Și ca lumea se vede, trebuia să filmez faza asta. Armură. Stai că mai are să-mi dea iteme jos de pe mine. What? Așa. Ce-am făcut? Imediat o să încep. O să fac un videoclip special numai cu asta. Sau-l faci tu? Că eu am lag. Da, tu ai la fac eu. Imediat, hai să oprim videoclipul ăsta aici și începem imediat în 15 minute cu ăla altul. Ok, Faci? deci. Cam asta a fost lume. La revedere lume. Bye bye. Gata? Gata, mă. Stai puțin. Deci, ca final o să citim o poezie scrisă de un coleg de la școală. Înger,